A dormit în pula mea. Haide! Așa ceva? Dă-l pe ăsta în case. Sunt morți, mătii, s-a spus. Ia, hai, fă-o pe aia, mișto. Întoarce aici. Hai, uite că-ți lăsăm spate. Sau intră pe străduri, nu intră pe străduri. Ce vrea să facă? Hai, putu-ți morții, mătii. Acționează-mi, dă-l în pana mea. Băga mie și pula să-mi bag. Ocupi banda. Băga mie și pula, măta! Idiotule. Și-a putu-ți gura, mătii, să spun. Nu te morți, mătii. Adică trebuie să te duci până jos să vezi la cât ai autobuzul, că scrie jos programul și dacă nu, s-ar putea oricum să nu ai. Adică înțelesesem ceva că e 1 pe la 2 și... Ce dracu, pe unde mergi? Un sfert, după la 4 și un sfert și s-ar postate de curând. Hai mă, că ai loc. Hai mă, ce faci? Aoleo! O să închide ăla, băi. Băi, doamne, ăla îl dau. Îi dau shutdown? Ce în gură te fudă baba? Tu-s baba, măi. Vreau să stea pe lângă de web. Era loc în pula mea aici, de ce nu m-a fi băgat aici? Hai acum m-a băgat de-i măta, de proastă. Pare bine că am văzut-o, îi pare bine că am văzut-o și pe Max, n-am mai văzut-o, ho-ho-ho-ho-ho! 200 de ani. Hai în pula mea, că vreau să mai trec și eu săptămâna asta. Așa ceva? Așa proastă să fie, adică vezi că i-au opresc la trecerea de pietoni? Nu te-ai băgat, doamne, frate. Hai că acum am luat ăsta, acum a venit ăla. Că mi-e și pula măta să-mi bag. Da, tată. Ai tu idee de ce e ăsta cu ceasa aprinsă? Bă, prost ce? Mama, mi-a spart capul, m-am uitat 2 minute mai pot.